Salutare! Astăzi îi actul 3. Nu. Din Baby in Yellow, nu. Haide. Pisică! Ce pisică? Cam să zguduie tot, fraților. Cam să zguduie tot. Fraților. Stați. Unde mi-e ăla, mă? Nu. O să filmăm și cu GTA 5. Să știți. Dar nu acum, altcândva, dar chiar o să filmăm. Chiar. GTA 5. Și pisica ce vrea să facă? Nu, unde mă duci? Adică unde mă duce pisica? Na, din buci, na. Stați un pic. E bun. Nu ce? Sar? Sau ce să fac? Ha? Deci voi mă știți că am scăpat. Curiozitare suntem, dar ce e aici? Suntem la o hartă nouă. Salut, băieți! Am apărut și aici prin clipul lui Jumi. O să filmez și eu cu... Baby in Yellow. Da. Și... Dar vreau să vă zic ceva. Astăzi cumva era un robot aici și îl chema Newt. Așa îl chema. Newt. Da, îl știu pe Newt. Și vreau să vă zic un mesaj. Hai la Madrid. 1, 2, 3, 4, 5. Și lângă 5. Bă, dar trebuie 2. Asta e 4. Sau 1 secundă. Aduc reclamă. 1000 de reclame. Stați că se încarcă greu. Acum s-a încărcat. Oho. 4. Și la cei 4? Da, cei 4, mă. Atunci ăsta la gunoi. Unde-i gunoiul? Bun. Asta e ciment. Nu e ciment. Doamne. What? Lipsește. Dar ce lipsește? Eu m-am jucat la nivelul ăsta, dar nu am făcut postări. Și știu parcă că era undeva. What, bebeluș? Dai 3 aici. Da, avem 3. Ce vorbești? Chiar o mers. Nu o mers. Ăsta tot la gunoi. Dar stai un pic. Dar nici ăsta nu-i bun. Nici ăsta.
Eu nu l-am lăsat jos, dar nu știu cum s-a lăsat. Ha? A. Dar îmi trebuie 2. Mai ne trebuie 1. Și trebuie 2. Scuzați-mă. Ciocan care îi dau la bebeluș în cap. Ei. Nu dau unei, 2 ăla. Că-l caut de jumătate de oră. Ce e asta? Ăsta-i 4. Îmi trebuie 2, ați văzut, doamnă, 2. Bă, da, cât de... Am găsit! 2. What the? Adică what? S-a bășit ușa. Iar îmi dă reclamă. Doamne, ce m-am speriat. Doamne, ce m-am speriat. Am crezut că e un monstru, dar era PC. PC. Ia pe acolo s-a dus. Să spuduie tot. What? Cine bate la ușă? Ce faci, mă? Oh, PC. What? Cine-i robot? Newt, bă. Newter. Haide să-ți aduc baterie. Dar de unde luăm baterie? Ăștia-s baterii. Bă, dar ce pătrate, are cap de pătrat, cred că. Newter! Ce faci, bro? My brother. Who are you? Ei. Și acum putem să mergem așa direct. Și am ajuns. Trebuie să-i fac asta la Newter. Dar nu mai știu că jocul ăsta. Yay! Scuze. Nu, scuze. Bă, dar cum nu pot? Bă, dar tot ratez. Am terminat. Bă, dar nu e așa de ușor.
că omor pe Newt. Cât trebuie? Bă, dar aproape. Stai. Uai, ăștia ce mai drepte. Dar e prea greu cu ăștia. Bă, dar e prea greu. Bă, dar cât de greu. Da. Aproape. Bă, dar nu apăs unde trebuie. Helicopter. Helicopter. Nu îmi spune că nu a reparat așa de mult. Nu, ce mai trebuie? Nu. Salut! Vreau să te iau. Ok. Îți aduc. Ăsta e, da. Doamne! O, inimioară, ce... Oh, nu. Dar ce-i problemă la bur? Ha? Newt, unde ești? Newt, haide. Scuze. M-ai jucat, dar îmi dă și reclame. Stați că aici... Dar știi că m-a venit trofeul de lume. Ei. Da, scuze. Nu avem voie cu bebei. Avocado. Dar unde e ăsta de chitară? De tank. Oh. Bă, reclame! Stați. Și îi pun fundulețul aici. Și l-am reparat pe Newt. Iuhu! Bă, unde m-a părăsit? Oh, nu, bebelușul nebun, ce-ți trebuie? Salut! A, șurubelniță, cheie. Unde e cheia, mă? Asta nu-i cheie. Îți aduc imediat. Asta ce e? Șurubelniță. L-ați auzit pe Alex. Cheie îmi trebuie, dar ce e aici?
Ciocan. Îi dau cu ciocanul în cap. Asta îi trebuia. What? No. No. Treabă bună. What? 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 Îi trebuie ciocanul asta, știu. Ah. Na, du-te sus. Stai, mă. Du-te sus. Bă, dar nu ți l-am dat să-l bei. Da. Și acum ce fac? A, ciocanul e fix aici. Băi, Sigma, tu ai mâncat și ceva, eu da. Fii Da, atent, și eu. până la final. Filmezi? Da, filmez. Salut, băieți. Nu avem pe fratele Când meu. mai ai până scapi? Mai ai? Nu, acum am reparat pe Newt. Mai ai puțin până scapi? Ăsta e prietenul meu, să știi, Newt. Nu știu pe Newt. Newt. Băieți, dacă vă place de Newt, să dați like și subscribe. Mai știu că și un youtuber care... Știți pe Sky. Da, Sky e cu horror. Da, s-a jucat și el Baby in Yellow. Am văzut. Mă durează mult până scapi. Adică cât durează, dacă ai reparat pe Newt? Nu știu. O, vine bebelușul. Oare ce se întâmplă? Și m-am dus cu liftul undeva. Haide să vedem. Stai, mă, că se încarcă greu. Laboratorul. What? Salut! Alex, ce se întâmplă dacă îl bag aici? Se încarcă. Bă, Se deschid ușile. Și scapi, nu? nu scap. Laborator? Băi, Newton, ce faci? Ce frare asta? Ah, Newt, ajutor! Ah, Newt, ce faci? Scuze. La... Bun, pășește-le pe... Pășește. Reclama! Nu te-ai uitat. Ha? Nu m-am luat asta. Ce fain! Ui. Ce faci, mă? Nu. Să vedeți că o să bubuie tot. Bye, friend. Haideți să ne uităm. Alex. Explozia, băieți. Trebuie să iau ăsta. Alex. Dar nu-i bebele aici, că-i trebuie lui bebe. Stai să vedem. What? Rade mult copilul. Ai, copilul. Salut. Salut, Șorobin. Sau cum se zice. Băi. Bă. Stai, vină. What? Du-te, mă, de aici. Bravo, nu-ți convine. De asta că ți-am tras cu capul de nu mă știi tu. Bă. Du-te acolo să nu mai te văd.
Bă. Da. Manivela de aia. Trebuie să citesc ăsta. Acum știu să facem magnet și trebuie să se duce pe aici și trebuie să ia cheia aia, știi tu. Nu, haide. Facem. Bebeluș. Ești pregătit, oricum. Stai să te iau, mă. Nu. M-am rămas. Eu. Stai. Pe uite-o. Să te duci tu. Da, du-te. Bă. Să nu te doară, te rog. Nu te pun așa. What? Să pișă mute. De ce am spart-o? Hai. Du-te! Unde ești? Băi, eu ți-am zis să... What? Unde-i băgat șurubelnița aia? Nici nu vreau să zic. Bă, nu. Bă. Trebuie numai să te duci. Numai tu. S-a dus și cu Newt. Mă lasă pe Newt acolo. Direct Spider-Man. Stați că trebuie să mă duc la baie. Nu a revenit. Deci... Newt, vină. Reclamă. Stai că am ceva la ușă. Nu știu. Newt. Salut. Stai să te iau. Drăguțule. Nu vreau să primești telefonul niciodată. Pisică. Newt, tu du-te acum ce vrei. Stai să nu uităm. Deci, Newt. Ce ai vrut să faci? Pe viață nu mai primești telefonul. Dar nu acolo. Bun, Freddy Fazbear. Bă, dar nu mai știu ce era. Stai.
Stai că știu. Am trecut pe lângă asta. Bă, da. Ce mă enervez, copile. Dar nu pot să rup poasele. Să sar de aici. Săgeată. Săgeată. Aici săgeata? Da. Săgeată. Du-te, mă. Nu vreau să primești chiar pe viață, nici în vacanță, nici în nimic. Newt, am nevoie de timp. Ba, Newt! Nu, bebeul. Da, da, mă enervează bebeul ăsta. Tantadău. Că trag de ăsta. Filmăm de 200, nu. De 7. De 27 de minute. Nu de ore. Uite cum așteaptă. Ce? Nu filmare, nu filmare. Deci aici ne oprim la filmare. Pa, pa!